Когда мы увидели, что есть такой проект и как мы можем поучаствовать в нем, мы увидели, что есть возможность создать что-то интересное для города, отпечатанное на 3D. Идея была не только создать скамейки, но и сделать так, чтобы когда вы сидите, у вас перед вами есть цветок, вам приятно сидеть, и есть удобная мусорка, спрятанная, но тем не менее эргономически удобно, чтобы вам удобно было кидать туда мусор. Noi, ca Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, suntem tot timpul în avampostul inovației și, în special, proiectul nostru aduce inovarea în municipiul Chișinău prin diferite soluții, inclusiv prin cea de astăzi, prin soluții Smart City, care vor apărea de curând în Chișinău și pentru a face orașul nostru mai frumos, mai confortabil și a face viața chișinăuienilor mai bună. Nu greșește acela care nu face nimic. Noi vrem să facem cât mai multe lucruri frumoase și eu sper că cetățenii o să aprecieze anume acest gest și vor fi bucuroși și o să aștepte cu mare drag să fie și mai multe investiții în sectorul ciocană. Aceste bănci 3D sunt absolut necesare pentru această alee supra-mega populată în fiecare seară, pentru că ea este de fapt și carte de vizită a acestui sector. Aici în fiecare seară ne plimbăm, aici ne vedem cu prietenii, cu rudele, cu vecinii. Aici copiii noștri, practic este o alee unde copiii noștri văd ce fac părinții, da? Deci bunele maniere în public, aici le învățăm pe această alee minunată și suntem foarte, foarte fericiți.